de 3 ani, caz în care impozitul este 3%. Deci sigur, vânzătorul... la valori mari care depășesc 200.000 de lei noi, 200.000 de RON, acest procent de 3, respectiv 2%, scade cu câte 1%. Deci devine 2% plus 6.000 de lei pe primii 200.000 de lei sau devine 1% plus 4.000 de lei pe primii 200.000 de lei. Altfel spus, maxim 2% dacă proprietatea este dobândită peste 3 ani sau maxim 3% dacă este dobândită. Proprietatea e dobândită mai puțin de 3 ani. Deci asta plătește vânzătorul. Asta plătește vânzătorul, este un impozit care se naște la biroul notarial prin redactarea și semnarea actului notarial care presupune transmiterea dreptului de proprietate. Deci e un impozit care se lasă la notar, este ceea ce fiscaliștii numesc un impozit cu reținere la sursă. Iar notarul încasează respectivul impozit, emite chitanță. Casierul statului. Este notarii, la ora actuală, sunt partenerii statului în foarte multe activități și una din aceste activități este fiscalizarea activității imobiliare. Mai are ceva de plătit vânzătorul? Vânzătorul, în afară de asta, nu are nimic. Ce plătește cumpărătorul? Cumpărătorul plătește, așa cum și Codul Civil o spune, spezele cumpărării. Plătește extrasul de carte funciară de autentificare, care este 40 de lei, dacă se obține de azi în poi mâine, în 2 zile lucrătoare. În regim de urgență? În regim normal și în regim de urgență se obține chiar în ziua respectivă, într-o oră, 2, dar atunci taxa pentru un astfel de extras de carte funciară de autentificare e cu 160 de lei mai scumpă. Adică 2 milioane. 2 milioane în bani vechi, da. Altceva? Mai plătește onorariul notarial. Cât poate fi? Onorariul notarial se socotește pe tranșe de valori și merge descrescător, pornind de la un procent de 2,5% și ajungând la un procent de 0,5%. Deci, cu cât valoarea este mai mare, cu atât procentul este mai mic. Corect. Deci ca telespectatorii noștri să înțeleagă foarte clar, onorariul care revine unui notar este între 2,5% și 0,5% din valoarea tranzacționată, da? Funcție de mărimea acesteia. Cu cât este mai mare, cu atât procentul scade. Mai sunt alte taxe de plătit? Și mai este ultimă taxă, acea taxă de publicitate imobiliară, care este un procent de 0,15% din valoarea tranzacționată în cazul în care înscrierea dreptului de proprietate se face în favoarea unei persoane fizice sau 0,5% din valoarea tranzacționată în cazul în care înscrierea dreptului de proprietate se face în favoarea unei persoane juridice. Este o măsură pe care mulți o consideră discriminatorie. Nu văd de ce ar fi mai mult de lucru cu înscrierea dreptului de proprietate a unei societăți comerciale decât cu înscrierea dreptului de proprietate al unei caisă, dar așa a înțeles oficiul de cadastru să reglementeze. Sper că telespectatorii și-au notat toate aceste taxe. V-aș ruga în 2-3 minute câte ne-au mai rămas să ne spuneți ce previzionați pe viitor în ceea ce privește numărul de tranzacții imobiliare și prețurile, mărimea prețurilor imobililor din satul mare și cam care credeți că care ar trebui să fie rolul unui agent imobiliar. E foarte greu în contextul actual să faci o predicție privind volumul și prețurile imobilelor. E clar, suntem într-un moment de sinclinal, de groapă, de amorțire imobiliară. Este o perioadă care lumea stă în expectativă sau din lipsă de bani, pentru că băncile, știm cu toții, suferă de lipsă de lichidități și societățile comerciale au mari dificultăți în a-și finanța activitatea tot datorită acestei lipse de lichidități și a mult mai severei condiționări a băncii în a acorda un credit, indiferent că vorbim de o persoană fizică sau de o societate comercială. Unii foarte puțin numeroși care mai dispun de bani gheață, de economii, așteaptă să vadă în continuare cum vor evolua sau involua prețurile și așteaptă, poate reușesc să cumpăr și mai ieftin și practic doar cei care sunt foarte interesați de zone foarte bune, de imobile foarte interesante, aceia cumpără. Eu cred că reculul actual al imobiliarului în România, oricum ar fi intervenit,
toate țările care au aderat la Uniunea Europeană, după aderare, au suferit o cădere a pieței imobiliare în sensul scăderii prețurilor. Numai că în România acest recul imobiliar s-a suprapus pe criza imobiliară mondială. Corect. Am avut curajul acum 2 săptămâni să scriu un articol care a și apărut pe prima pagină într-un cotidian local, respectiv pe Gazeta de Nord-Vest, în care spuneam că, după părerea mea, perioada de îngheț imobiliar a cam trecut, pentru că cred că proprietarii conștientizează noile prețuri, și anume faptul că noile prețuri sunt mult mai mici decât anul trecut, deci valoarea imobililor este mai mică, după calculele mele undeva cam la 30-40% față de prețurile care se vehiculau anul trecut, iar din acest moment de vreo 2 luni de zile, cel puțin la mine se simte o oarecare revenire a pieței imobiliare, nu în sensul de anul trecut, pentru că cred că acei investitori, pe care unii numesc speculatori, care investeau pentru câștigul din mărirea de preț, au cam dispărut și la această oră cred că cumpără cine are nevoie, vinde cine are nevoie. Și probabil că această situație va fi pe o perioadă de timp și cred că prețurile nici nu vor scădea, nici nu vor crește, pentru că nu există de unde. Asta este și părerea mea, că încă pentru cam un an de zile, da, e o părere personală, încă pentru cam un an de zile prețurile se vor menține cam la nivelul de astăzi. Însă sunteți de acord că, făcând o comparație cu prima jumătate a anului, să spunem că de 2 luni de zile categoric se simte o mișcare pe piața imobiliară. Corect. Probabil că aici a avut și rolul acel program Prima Casă, care a fost mult mediatizat și care, mă rog, nu în măsura în care i s-a făcut reclamă și a fost vehiculată în mass media, dar totuși a adus o revigorare a pieței imobiliare. Corect. Indiscutabil. O ultimă întrebare, preț de 30 de secunde. Care credeți că ar trebui să fie rolul unui agent imobiliar? Există și aici o grămadă de legende, este o meserie care mie îmi place foarte mult, însă o mentalitate care greu poate fi depășită. Nu cred că un agent imobiliar are o meserie ușoară și rolul lui este extrem de complex. Ideal vorbind, agentul imobiliar ar trebui să găsească acea formulă care este cea mai potrivită pentru respectivul client. Adică raportat la bugetul de care dispune, raportat la pretențiile lui, raportat la vârsta lui, să găsească formula cea mai potrivită din, sigur, oferta care există pe piață. Este greu să imaginăm un imobil care va fi ideal din toate punctele de vedere pentru cumpărător. Cumpărătorul, știm, cumpără întotdeauna scump și vânzătorul întotdeauna vinde ieftin. Corect. Și, practic, achiziția unui imobil, în general, stoarce bugetul unei familii, pentru că pe lângă prețul plătit mai urmează acele amenajări și este și sentimentul de disconfort. M-am mutat într-un spațiu nou, nu mi-e la îndemână nici întrerupătorul, nici poziția camerelor. Nu sunt fericiți 100% nici unul dintre cei care achiziționează un imobil. Dar, clar, dacă formula pentru care a optat cumpărătorul este potrivită și agentul imobiliar l-a ajutat în alegerea acelei formule, în alegerea acelui imobil pentru care până la urmă s-a decis cumpărătorul, dovedește că agentul imobiliar a fost bun. Corect. A fost bine pregătit, a fost bun din punct de vedere profesional. Din păcate, timpul nu ne-a permis să atingem niște subiecte, 2 subiecte care le-am considerat principale, am ajuns la altele. O să vă rog să-mi promiteți că o să reveniți în studio, pentru că ne-au rămas 2 subiecte extrem de importante, și anume acele reglementări care îi obligă pe persoanele fizice să plătească o cotă de TVA de 5%, da? Există o grămadă de discuții, sau 19%, da? Mai există acele reglementări cu privire la niște facilități pentru tineri la tranzacții imobiliare unde TVA-ul se plătește doar 5%. Sunt niște subiecte extrem de interesante. Din păcate, în această seară o să vă rog, îmi promiteți că o să-mi acceptați invitația pe o altă dată. Dragi telespectatori, sper din toată inima că v-am fost folositori și utili.
Încercați să intrați și pe site-ul nostru, veți afla mai multe amănunte, anim.ro. Vă stăm la dispoziție cu orice fel de consiliere pe teme imobiliare. Vă doresc o săptămână spornică, ne vedem săptămâna viitoare. La revedere! La revedere!